ne jucăm în parc. Ok, vin acum. Vin acum. Bine, Luca. Bine, Leon. Da, uite-te! Maria, zi bună! Hai să jucăm asta. Să nu fi lovit. Am înțeles. Mama îmi zice... Mama ta îmi zice că să plec la școală. Ce-ai făcut, bă? Pula mea, cine a lovit-o? Vorbești ca piea! Mă doare! Leo, e bine? E clasa 8? Mama, dacă ăsta, eu cred că vrea să facă Superman cum am făcut eu, mai știi? Vrea să te fută cu reală. David, Leo, e timpul să plecăm la școlică? Bine! Nu mi-a închis. Bună! Bine! Da! Portar! Dacă proști ăștia din parc! Mi-a oprit microfonul. Ce faci? Bine! Uite-l pe Dan! Uite-l acolo pe Dan! Acolo! Pe stradă! Vezi? Da, o să mă gândilă. Bine ați venit la școală. Știi? Bine ați venit la școală gimnazială. La școala gimnazială? Îmi pare rău, doamna profesoară, am întârziat. Îmi pare rău, David, am întârziat. Leo! Vorbește Sara cu... Am întârziat. Te-ai întârziat? Da. David, că te omor! M-am întârziat că te omor. Morim cu toții. Nu mor tu cu toții. Doamnă, avem comunicare? Nu. Muzică și mișcare? Nu. Arte? Nu. Dezvoltare personală? Nu. Matematică? Nu. Joc și mișcare? Da. Joc și mișcare. Astăzi vom face joc de și mișcare. Astăzi ne vom juca detectoare de minciuni. Îi se explic cum se joacă. Hai să vedem. Se joacă dacă spunem o minciună, o să ne aruncăm. Asta este graffiti-ul meu. Nu pot, că sunt un păpușă din Squid Game. Hai că să dau jos. Bine. Da, eu te aud, dar sunt niște fete aici. Uite, Sunt aici. Mi-a oprit microfonul. Joc detectoare de minciuni. Cine să fie rândul? Eu! Haide, Leon! Haide, Leon! Răspuns, dar avem ceva. Îți place de Andragoga? Da! Hai să vedem. Minciună. Leo, pleacă de aici. Cine vrea să fie rândul? Eu. Haide, Emma, să răspund la întrebare. Te cheamă Ana? Nu. Micingo. Nu! Cine vrea să fie rândul?
Eu. David, e rândul tău să nu fie o minciună proastă. Mă descurc. Îți place să te joci Roblox? Da, am înțeles. Hai că nu mai merge, fira tu a dracu. Am o micină proastă. Să nu mai fii rândul tău. Bine. Nu. Imediat. Oh, nu! De ce mă bați? Pentru că ai explicat de doctorul de minciuni. Hai fără detector. Hai să vedem. Te joci Roblox? Da, am înțeles. Adevărat. Ura! Hai să vedem cine se reușește. Hai, ți-ți place să te joci? Nu. Minciună. Ajutor! Alt joc. Alt joc de azi. Astăzi ne vom juca. Astăzi ne vom juca. Clap. E rândul tău. Zumba. Am greșit. De ce mi-arunci? Oh, nu! Please! Te rog, ajutor! Te rog, ajutor, te rog! Aveți o pauză, mini-pauză. Urei! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Să facem minigam de avertiment. Ajutor! Minciună! Frate, ce înseamnă asta, dar n-am puțin utilei să Bă, ce aia? Bă, ce aia? Bă, frate. Ce mă pune? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajutor! 1, 2, Cineva să mă ajute. 5, 6, Cineva e grăbit. La BBD, primești avertiment. Ai fost neatent, să știi, la școală. A primit avertiment. Și nici să nu mai primești televizorul. Oh, nu! Eram secat. Oh, nu! Să te prăbușești prea nouă. Nu, mami, nu! Ți-am zis să te prăbușesc! Nu vreau.